În urmă cu exact 3 ani, jurnaliștii anunțau că soluția primăriei Buzău la criza locuințelor sociale este cumpărarea unor containere în valoare de 26.000 de lei bucata. Fiecare modul era compartimentat precum un apartament cu 2 camere și a fost racordat la rețelele de electricitate, apă și canalizare. Prima baracă a fost poziționată pe un teren de pe strada depozitului chiar pe 8 decembrie 2015, iar autoritățile locale anunțau că acolo va prinde contur un mic cartier de locuințe modulare. Acum zona este părăsită și doar gunoiul din jur arată că acele module au fost cândva locuite. Locuințele modulare de pe strada depozitului au fost achiziționate de primăria municipiului Buzău cu scopul de a adăposti oamenii care nu aveau locuințe. Cu toate acestea, niciodată nu au fost toate ocupate. Containerele sunt racordate la curent electric, la apă și canalizare. Sunt racordate la utilități și pot fi folosite cu ușurință de cei aflați în nevoie. Cu toate acestea, și ultimii locatari din locuințele modulare au plecat după doar câteva luni și au lăsat în urma lor doar mizerie. Oamenii spuneau la momentul respectiv că cel mai mare inconvenient este distanța mare de centrul orașului. Un astfel de modul achiziționat de primăria Buzău a costat 26.000 de lei, preț care includea și transportul. În 2015, autoritățile anunțau că în viitor, în zona în care a fost montat primul modul, vor fi amplasate încă 15. Municipalitatea intenționa să formeze aici un cartier de locuințe sociale, astfel încât buzoienii nevoiași să locuiască în condiții decente. Reprezentanții municipalității nu au luat încă o decizie cu privire la destinația pe care o vor primi respectivele containere.